N-am știut că sunt sclav pe plantație. Să recapitulăm. Ești direct responsabil pentru viața pe care ai ales-o. Mă crezi? Au ieșit rezultatul autopsiei lui Anuții. El e în mormânt. Dacă mă omori, să mă omori frumos. Promit. Ionela Dumitru. Care e legătura ta cu Adrian? De unde știi tu pe Anuții? Fă-ți dam blauă. Dar nu-ți mai răci gura de pomană cu întrebări. Nu cu ea ai treabă. Mâine la vedere. Dacă te apropie un pușcă. Gata, ajunge. De aici preiau eu. Uite-te la mine. Și repetă, îmi dau cuvântul. Tu nu ești bărbat, Cezare. Un bărbat are demnitate, are cuvânt. Că o să te ajut. Să-l înfunzi pe Cristul Ofean. Ești un trădător. Și să dea dracu să nu te ții de cuvântul ăsta, auzi? Mi-a omorât copiii, Bogdane. Cezare! Ți-am spus că n-ai cuvânt. Iulia! Ieși din mașină! Bronciul s-a oprit foarte aproape de nervul spinal. E paralizat de la bronciul. Confirmă identitatea acestuia. Cadavrul exhumat după 7 ani de la îngropare a fost supus unei noi autopsii cerute de procuratură, după ce amprentele lui Adrian Anuței fusese găsite la locul unei crime recente. Rezultatul? Adrian Anuței are cel mai bun alibi. Era în cavou, mort și îngropat de 7 ani. În urma rezultatului, procurorul Toteanu, cel care a cerut expertiza, a fost convocat în cursul zilei de astăzi la cabinetul procurorului general al României. Toată această vâlvă creată în jurul cazului și zvonistica aferentă nu ajută deloc la rezolvarea cazului. Aș spune dimpotrivă. Prin urmare, vă anunț că... Da. E loc. Totine. Pe tine te plătește cineva să-mi distrugi cariera? Râde o țară întreagă de noi, Totene. Bancuri peste bancuri. Mai multe decât s-au făcut despre Elodia, Totene. Presa face mișto, căci că ne bate în joc de bani de la bugetul statului ca să urmărim niște stafii. Ia uite-te tu aici. Na-na-na. Te rog să te uiți bine. Cine e în meme-ul ăsta, Totene? Că doar nu ești tu. Cine e acolo? Dumneavoastră. Și ce fac eu acolo? Jucați șah cu Arsenie Bocă. Aha. Ești conștient că e opera ta, da? Închide cazul cât se poate de repede, nu mai lungi. Am auzit că ai făcut și niște arestări. Nu mare lucru. Ionela Dumitru, lucrătoare sexuală. Era un chiștoc cu amprenta și ADN-ul ei la locul crimei. Ajunge asta. Ne rezolvăm cu ea. Vreau conferință de presă și să anunțăm că ea este criminalul. Și nu vreau să mai aud de Anuței, de Titi Stamate și de toți nimeni ăștia pe lume că te zbor, Totene. Jur că te zbor. Liber.
Cu tot respectul, domnule procuror general, eu cred că Anuții e viu. Eu simt asta. Sentimentele dumitale nu interesează pe nimeni. Ai vreo dovadă? Nu, n-am. Dar nu vă cer decât un pic de timp. Dați-mi un pic de timp și vi-l aduc pe Anuței viu, promit. Timpul costă bani, totene. Deci, n-am. Dacă Anuței viu și presa descoperă asta după ce noi am clasat cazul, nu ne mai spală nicio apă. În schimb, dacă noi reușim să dăm de capul poveștii ăsteia, eu nu vă cer decât un mic răgaz, domnule procuror general, un mic răgaz și vi-l aduc pe Anuței în cătușe și după ce vi-l aduc, o să vorbesc de dimineață până seara și la televizor și la radio, pe toate posturile de știri și o să spun că e numai datorită dumneavoastră. Și dacă nu vi-l aduc, îmi asum eu totul, trag eu la mine totul. Eu sunt gata să-mi pun capul pentru chestia asta, domnule procuror general. Bine, ai 24 de ore, adu dovada. Să te oprești, îmi faci pe creier. Stai și tu jos. Nu înțeleg de ce durează atât. N-au trecut decât 5 minute de când ai intrat la el. Nu te mai agita atât. Cum e? Ce face? Sunt complicații? În cât timp își revine? Singurul lucru care contează acum e că e viu. În rest, orice pronostic ar fi pur speculativ. Tu înțelegi ce zice? Da. Să avem răbdare, asta zice. Și să știți că acum e treaz. I-am făcut deja un sedativ pentru că avea dureri mari. Deci, aveți câteva minute să vorbiți cu el, dacă vreți. Ștefane, ți-ai pierdut mințile de tot. Ce-ai făcut tu n-a fost numai sub semnul inconștienței, ci și a prostiei. Asta ți-e recunoștința? Da. Întreb. Asta ți-e? Lasă liber. Iartă-mă. Iartă-mă pe mine, păcătosul, otul mare, bostă, să-ți trăiesc în pap, să pup piciorușul. Hai, mă, da! Stai, bosul tău, tu nu de ea, nu pune ciburii pe mine, că vreau să te preamăresc. Păi n-ai tu nevoie de sclavul tău? Lasă-l să-și exprime recunoștința. Păi nu stai tu acolo ca mare bost pe scaunul meu? În cazinoul meu? N-ai tu nevoie de actele alea semnate pe numele meu? Ha? Mare boss. Clown de doi bani. Cazinoul meu, scaun. Hai, pregătiți-l care întâlnire. Ai întâlnire. Zău? Da, băneasă.
Ce în pădure. Și ce faci, bă, fără mine? Cine semnează alea? Bă, tu ziceți că cazinul ăsta e pe numele meu? Eu sunt proprietar aici! Nu mai țipa, idiotule. Am crezut că te pierdem, tata. Încercam să-mi închipui viața fără tine și... era imposibil. Nu vreau să-ți întorc stomacul pe dos cu dulce gării, dar... te iubesc. Nu pot fără tine. Dar nu înțeleg, tată. Nu înțeleg ce spui. Mama, de ce face tata așa? Doctorul a spus că putem vorbi cu el. De ce nu putem? Mamă, poți să-l chem să-i spui să facă ceva? Nu trebuie să spui nimic, iubirea mea, eu știu deja. Asta spui? Cum stau? Ricky și optimist. Vorbim despre asta acum. Leo, Iulia, o iubește. Lasă-l să vă apere. Acum te odihnești și vorbim mai târziu. Acum vorbesc. Avem nevoie de un om. Mașina verde. Camelanu. Trei țigări. Restul mâine. Din nou mâine. Thank you.
dubă albastră de vis-a-vis. Croasant sau pe mine? Croasantele se răcesc, tu rămâi întotdeauna fierbinte. Mamă, nu cred că ai spus așa ceva. Nu cred. Nu mai faci așa că mă omori. Copii, v-ați găsit meseria. Eram îngrijorat. N-ați trecut aseară pe acasă. Am urmărit, domnule Iordache. Să zicem că veghezi discret la liniștea și siguranța ta. Nu prea îți place apartamentul meu. Are ceva inconfortabil? Nu, e tot în regulă, doar că lui Matei a fost dor de tanti Maria și de Ana Petre și am zăbovit mai mult acolo și am rămas peste noapte. Înțeleg. M-aș bucura să apelezi de câte ori ai nevoie. Sigur. Apropo, m-aș vrea să treci pe la casino. Am o idee care te-ar putea interesa. Încerc să ajung. Mulțumesc. Vedeți că o să vă spargă puțin timpanele când detectăm aparatele. Aș vrea să nu aveți reacții, să nu îi deranjăm pe băieții din fața casei. Michi m-ar ajuta să mergi tu în dormitor și Vlad în living. Eu mă duc să fac patul, că l-am lăsat vraiște. Păi ce mai faci patul acum? Oricum o să-l deranjăm. Pe asta zic și eu. De ce ne tot tăvălim amândoi doar în pat? Zici că suntem doi pensionari. Astăzi am chef de altceva. Auzi? Noi de ce nu facem niciodată sex în curte? Pentru că ne vede lumea. Așa și? Asta e ideea. Asta e șpilul. Pe tine faptul că ai putea să fii prins, nu te... Nu. Pe mine, mă. Zi, ce facem în situația asta? Păi în situația asta nu mai face patul, că îl deranjăm din nou, promit. Ok. Renunțăm la pat. A, știu, fii atent! Vii cu mine în mall să-mi iau o rochiță și intri cu mine în cabina de probă. Ce zici? Dacă e să meargă la mall, merg eu cu ei. Că tu ai făcut atunci tura aia suplimentară. Te duci degeaba, mă, nu vezi că fraierul ăsta nu face față. Michi, lasă dormitorul, nu e nimic acolo. Caută rând pe rând prizele, te rog. Vlad, treci puțin prin fața televizorului. Ăsta e sunetul. O să tot auzim. Deci avem un TV microfonat în sufragerie, da? Mai departe. Auzi, cum ai ajuns tu să locuiești la mine acasă mai mult decât mine? Și eu te iubesc. Așa o să facem. Mulțumesc. Eliza? Nu e Eliza, eu sunt. Ce s-a întâmplat?
A sunat de la IML. Au venit rezultatele expertizei. Sunt oasele lui Adrian al nostru. Trebuie să mergem mâine să le... să ni le dea. Familia trebuie să ridice rămășițele și să... să facem cele cuvenite. Ce imbecili. Să mă dă, n-ar merita să iau un femur de-a lui fratele meu, să le crăp capul cu el. N-am niciun pic de respect pentru durere, pentru familie, pentru nimic. Poate chiar o să fac asta cu femurul. Sau poate nu. M-a spus că o să sune ciudat. Ce s-a întâmplat, iubita? Am dat cu degetul mic în piciorul de la pat. O să tot auzim chireala asta, Michi. Nu e cazul să avem asemenea reacții, da? Mhm. Ok. Și ai vrea să vin să-l pup să treacă? Da, să știi că nu mă doare doar piciorul. Vlad, verifică, te rog frumos, mobila. Băi, Michi, dă-o naibii de treabă. Ce s-a mai întâmplat? Am dat cu cotul de noptieră. Eu zic să nu ne mai riscăm atâta să facem patul și să facem fiecare ce știe mai bine să facă, nu-i așa? Și ce știu eu să fac cel mai bine din punctul tău de vedere? Ce știi tu să faci bine cu ce știu eu să fac bine? Și facem bine împreună, nu? Michi, verifică tăblia patului, te rog. Ce știi tu cu ce știu eu să se pupe bine încoace să te arăt? Hai că... ești nesimțit deja. Vlad, vezi un masă, dacă nu, du-te la birou. Da, eu încep să mă simt puțin jignită, adică, nu știu cum să zic. Mă simt obiectificată. Obiectice? Obiectificată. Adică, tu vezi la mine doar trupul. Asta că nici cu capul nu mi-e rușine. Băi, copii, nu puteți să vorbiți așa, o să-și dea seama că facem bășcărie. Păi ce noroc ca unii de femei de-astea. Să mor eu, zici că e din filme. Eu nu înțeleg ce ești așa fiert pe asta, mă. Nu ți apretează o cămașă, nu șterge praful. Și când vine vorba de domnul, iartă-mă, numai gălăgie ideea. Verificați biroul. Carla? Carla? Carla!
cine a făcut ochișori? Ce e cu tine? Te simți bine? Minunat. Deci, sunt 8 dispozitive. Văd că nu se mai face filasterul ca pe vremea mea, acum se face surround. Vedeți că a oprit cineva în fața porții. S-a dat jos. E Toteanu. Să fac un mic dejun? Te rog. Îmi cer scuze pentru dezordine. Ea este Michi, iubita mea. Domnul procuror Toteanu. Procurorul e tipul ăla care prinde criminalul, nu? Da, chiar el. Wow, ce mișto. Stați jos, vă fac o cafea, un croissant. Ne povestiți de la serviciul dumneavoastră? Din păcate, mi-ar plăcea, dar ne cheamă datoria. O să vi-l răpesc un pic pe... Pe iubitul meu? Bine, dar un pic. Să nu mi-l luați de tot. Bine. Credeam că avem mai mult timp de acțiune, dar din păcate n-avem. Va trebui să faceți mutare de care am vorbit. Păi despre ce mutare e vorba? Partea ta de înțelegere. Partea mea e puțin cam ambiguă, fiind mai exact. Sună-l pe Cristoloveanu, spune-i că vrei să vă vedeți azi. Și dacă trebuie să insiști, insistă. N-o să răspundă. Sună-l. Mai sună o dată. Te duci la el. Acum. Ne vedem acolo. Calmant sau ce? Un cafea tare. Cine-i? Te-ai speriat că te-ai trezit și nu eram acolo? Da.
M-am speriat că m-am trezit și am văzut că tu cu dobitocul ăsta te-a ascuns băutura din casă. Nu, serios, îmi trebuie în parte ceva. Nu-ți trebuie nimic. Ești foarte bine. Ascultă. Da? Da. Așa arată un om care e bine? Da, ești foarte bine. Nu, te rog, te rog. Nu, eu vreau să plec. Tu rămâi cu armăsarul ăsta al tău, trăiți, fericiți până la adânci bătrâneți. Eu nu vreau să mai stau. De ce am venit aici? De ce pierdem timpul? Pe bune, ai spus că plecăm. Păi plecăm. Plecăm. Am plecat din închisoarea lui bărbatul meu ca să mă duci tu aici să mă uit la tine cum ți-o tragi cu... Nu, sub nicio formă. Planul nostru nu se schimbă. Plecăm. Numai că ascultă-mă, în momentul ăsta să ieșim din țară, e sinucidere curată. Tu realizezi că ești pe toate canalele de știri? Hai, un pic de răbdare. Un pic de răbdare, bă, cam capul meu nisip câteva săptămâni și după aia plecăm. Mm-hmm. Și după aia marmota îmi vrea ciocolata. Vrei ciocolata? Păi că eu sunt proastă. V-am văzut. Și ieri și acum. Băi, Ivana, tu chiar nu înțelegi. Tu chiar nu înțelegi că eu, dacă ești cu bărbatul, sunt cea mai letală combinație care există. Cine să se pună cu ei? Cine? Nu mai fă pe rănița cu scarlat, chiar nu ne permitem. Ăsta e primul meu angajator, am învățat enorm de la omul ăsta. Ok, e rafinat, da, e cultivat, e diferit, dar dacă voiam cu scarlat, rămânem cu scarlat. N-am făcut-o atunci, nu o să fac acum. Hai, nu fă pe geloasă degeaba. Da? Bine. Hai. Dă-i, te rog, un pahar de whisky. Ăsta o cafea tare. Hai. Am văzut prea multe filme proaste, mă. Un corp nu dispare așa. De ce dracu vreun câine pe aici, mă, dezbătubesc groapă și după aia ajungeți în pușcările aia, Iurea? De ce? De ce? De ce? Ți-am făcut eu vreun rău? Mișule, ți-am făcut eu vreun rău? Zi, pe bune! Câți bani vă dăm, măi, Iordache, să faceți asta? Ce rău ți-am făcut eu? Ce rău ți-am... Mișule, ție, ce rău ți-am făcut? Zi, bă, stă măcar la adus, Iordache, dar ție, nu ți-am făcut nimic. Cât îți dă, măi, Iordache, ca să mă îngrope aici, ca pe un câine? Hm? Eu pe tine te știu, tu ești sufletist. Bă, de ce, mă, să mă îngropați pe aici, ca pe un câine degeaba? Mișule, dar... Dar când fita era bolnavă și făcea crize, mai știi că ți-am dat bani să-i faci remene? Și până ți-am dat bani să o duci la Salină? Acum e sănătoasă, nu? Cum o uit un brațe de seară? Hm? Că știi că Matei rămâne fără tată. Ce faci, bă, pui botul la vrăjeala lui ăsta? Vă simțiți bine? Vă simțiți bine? Da, ne simțim bine. Și dacă o să bem un pahar cu whisky, o să ne simțim și mai bine. Vrei? Da, aș bea un whisky. Cu gheață, ca în filme? Nu, fără gheață. Mulțumesc că ai venit. Mă obosește toată povestea asta cu apelativul, dumneavoastră, tu.
Bem și ne tutuim pentru totdeauna. Pentru totdeauna. Superbă. De ce ai plâns? Am plâns. Nu știu. M-ai plâns. Ce să spun? Am obosit. Te rog, ia loc. Trăiesc într-o țară în care nu sunt în siguranță. Afacerile mele neprofitabile cu risc și la limita legii. Ținte pe care nu le ating niciodată. O mare dragoste neîmpărtășită. Nimic. Și uneori când te copleșește nimicul ăsta, cu toată imensitatea lui, crede-mă, plângi. Greu de crezut, adevărat. Și eu plâng ca un copil uneori, chiar dacă puțină lumea crede. Care-i treaba cu tine și cu Delia? Treaba cu mine și cu Delia. Mai bine zis, treaba cu mine, cu Delia și cu Cezar. Asta e ecuația. Există. Știi de ce mă atragi? Nu așa cum crezi tu, ca o femeie fatală pe care niciun bărbat nu o refuză. De ce te atrag? Pentru că tu ești Delia. Ce ai făcut lui Adrian mi-a făcut și Delia mie. Și Delia, lăsați numai cenușa în urma voastră în viața fiecărui bărbat pe care l-ați cunoscut. De fapt, în viața oricărui bărbat pe care îl cunoașteți. O să-ți punem o microcameră pe sacou. Ai mare grijă să nu o acoperi. Păi și eu ce spun? Îl faci să vorbească despre Anuții. Cristolovana nu e prost. O să se prindă dacă deschizi subiectul ăsta. Așa, și? Nici tu nu ești o fecioară neprihănită, nu? Joci poker, vorba aia. Nu știu, spune-i că poliția a început să te la întrebări în legătură cu Anuții. Păi de ce se mă întrebe pe mine poliția în legătură cu Anuții? Pentru că mergem în vizită la ei în fiecare zi de aia. Păi, ești procuror. Povestea asta nu este credibilă. Credeam că te pricep mai bine. Cristoloveanu nu e un tâmpit. Anuție e personajul principal al zilei. Apare pe toate canalele de știri. Cristoloveanu e părintele lui spiritual. Da? Tu stai trimis de el la mici și bere cu măsa și cu tasul în fiecare zi. Nu înțeleg care e problema. Ce e atât de grav? Deschizi gura și vorbești. E un om foarte inteligent. Își calculează orice cuvânt care iese pe gură. Înțelegi? Nu știu, flagrantul cu uraniu mergea mult mai bine. Flagrantul cu uraniu pică. Nu mai avem timp. Cristoloveanu trebuie să vorbească astăzi.
Pare rău că chirurgia n-a evoluat de asemenea manieră încât să mă amputeze persoana iubită din suflet. Să o amputeze pe Delia, pentru că e încă aici. M-a trădat Delia. Era cu mine și în același timp era și cu Cezar. A făcut-o pe Iulia împreună cu Ciza, în timp ce trăia cu mine. Oamenii ăștia doi pe care i-am iubit și i-am divinizat, mi-au cam furat viața. Și acum nu vreau altceva decât viața mea înapoi. Greșesc? Nu e oare prea târziu pentru asta? Târziu? Nu, nu cred. Și în orice caz, dacă nu reușesc acum și aici, mă și văd alergând prin eternitate să-l găsesc pe Cezar și să-i smulg femeia iubită din brațe, pentru că Delia este încă femeia vieții mele. Am nevoie de ea acum mai mult ca oricând. E încă foarte frumoasă. E foarte frumoasă. E frumoasă. Iartă-mă pentru spectacol. Acum am devenit vulnerabil în fața ta. Nu de asta te-am chemat. Te rog, ia loc. Te-am chemat să-ți propun o afacere. Aș vrea să preiei tu conducerea cazinoului. Știi ce te-ai gândit la mine? Pentru că am încredere în tine. Pentru că știu că nu o să trădezi. Pentru că știu că nu o să ne trădăm unul pe altul. Pentru că avem nevoie unul de celălalt. Pentru că tu să-mi ceri iertarea pe care n-ai apucat să-l cer lui Adrian. Iar eu să-ți ofer iertarea pe care n-am apucat să-i ofer Deliei. Și dincolo de toate astea m-am interesat. Ești a naibii de bună în ceea ce face. Și până la urmă, tu ai pus piatra de temelie pentru locul ăsta. Și Ștefan? Ștefan? Care este? Ștefan nu mai reprezintă niciun fel de interes pentru mine. Cred că pentru nimeni. N-ar trebui mai adânc, că poate plouă și mă împing rădăcinile afară. Poate nu aveai nevorbit. Ești tu aici frumos și sapă. Că văd că n-ai pic de respect pentru munca care facem noi aici pentru tine. Hai, pune mâna pe lopată, hai. Pune mâna pe lopată și sapă. Ce e de gândit aici? E da sau nu? Eu cred că Ștefan are tot dreptul să fie aici. Stai că nu știu despre cine vorbești. Care e Ștefan? Probabil te referi la Ștefan, ăla care ți-a răpit copilul și a vrut să-l ducă habar n-am unde, în străinătate.
Despre el e vorba? Nu, vorbesc despre Ștefan, cel care a construit cazinoul ăsta împreună cu mine. Bine, păi atunci să-i dăm împreună un telefon sau poate numai tu, eu pot să aștept afară. Nu, e în regulă. Îl sun din mașină. Mă gândesc și te anunț. Mulțumesc. Dacă lăsăm pe el, o să ne apuce noapte aici. Lasă că dacă vedem că n-are smane și nu împușcăm și săpăm noi. Eu zic că orice om are dreptul să-i se dea o șansă, nu? Hai, bă, ce băliște ochii aia, bagă. Salut, Cezar Cristoloveanu? Nu este. A zis cumva că revine? N-a spus. Mersi. Nu e. Am auzit. Bun, găsește o zonă nesupravegheată și intră în curte. Vreau să verifici că bodyguardii nu mint. N-au de ce să mintă. Dacă era aici, îl sunau și mă lăsa să intru. Sau nu? Poate că n-are chef de nimeni. Dar nu ești anuții întors din mormânt ca să te primească oricând. Poate n-are chef de musafiri. Hai, intră și verifică. Șefule, unde o duci? Șefule, zi-mi și mie unde o duci! E varna, mă! Niște apă era bună. Era. Dar dacă nu iau eu, tu nu iei niciodată nimic. Și mie mi-e ca în sete. S-a uscat gura. Nici la mașină n-ai niște apă. N-avem șeful nici acolo. Păcat. Voi vă duceți de aici, beți o bere la gheață. Eu o să... Dacă mi-ți face sete pe lumea elaltă. Lasă că o să vărsăm un pic din pahar înainte să bem, să fie de sufletul tău. În filme, măcar, înainte de moarte, condamnaților li se permite o dorință. Hai că mai e un râu cu nervia și sapă acolo. Am uitat să luăm apa asta, e tu măcar mai un pic și scap, dar noi... Nu ajungem în oraș, ni se uscă sufletul. Bă, dar are dreptate, mă.
Nu e frumos să-l trimitem pe lumea în altă șanse, tată. Trebuia să ne gândim și noi. Dar copiii din Africa care mor dracu de sete, de ce nu mai comentează nimic, a? Mai sunt și nevinovați, n-a făcut rău la nimeni. Măcar o țigară îmi dai și mie. Dar o bagabantă nu vrei să chemăm să-ți fac un dans aici pe marginea gropii? Hai să ne mișcăm când ne mănâncă țânțare. Ia stai, așa. Bă, Mișu, ești prost rău, ne complicăm mai rău cu ăsta. Dă-te doi pași mai acolo dacă ești sensibil și îl rezolv eu, că ne mănâncă țânțare pe aici. Lasă-l, mă, să fumeze măcar trei fumuri. M-a ajutat cu operația cu fimii. Dai merge țara asta așa cum merge, că e numai păpile și de-asta. Ce treaba mea cu fită? Eu sunt plătit să-l omor, nu să stau să te pup tu pe el la bot, că ți-a ajutat-o pe fită. Hai, mă, trage trei fumuri. Unu. Pușcă-mă în mână, să creadă Iordache că pe ăsta l-a omorât, să pară că n-ai atacat. Nu, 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 lasă-l pe ăsta că ăsta-i mort. Concentrează-te. Hai, dă-te mai în spate puțin și împușcă-mă aici. Hai. Hai. Afară. Nu mă mișc de aici până nu-mi spui unde ai dus-o pe Nel. Dacă vrei să stai aici, te duci până afară, fără un portofel și te întorci aici. Vreau avocatul să vorbesc cu tine. Hai!
Ți-am zis că nu e. Știi de unde ar putea fi? Nu știu, casă de vacanță, ceva? Nu știu dacă are vreo casă de vacanță, ceva, dar de ce nu spui oamenii să facă ceea ce fac eu acum? Dacă e o persoană atât de importantă, de ce nu spui oamenii să-l supravegheze? Vorbim de un personaj care l-a scos pe Anuții din închisoare sub o identitate falsă, da? Așa și? Și ce să vezi? I-a păcălit pe mogofani ăștia mei, dar nu-i nimic, îi găsesc eu. Du-te acasă. N-ai voie să părăsești orașul. S-a înțeles. Bună ziua, domnule Leonard Cazacu. Sunt Mirel Niculescu și sunt avocatul dumneavoastră. Vă anunț că mandatul de 24 de ore de arest preventiv a expirat și nu a fost prelungit. Din acest moment, starea de arest devine control judiciar. Cu alte cuvinte, sunteți liber, bineînțeles, cu interdicție în ce privește ieșirea din oraș și din țară și cu inconvenientul inevitabil, din păcate, că va trebui să vă prezentați la sediul poliției o dată pe săptămână. Asta e procedura, n-avem ce face. Cu alte cuvinte, sunteți liber și veți fi judecat în libertate. Cum ai spus că te cheamă? Mirel. Mirel Niculescu. Și tu ești avocat din oficiu sau cum? Vă deranjează dacă părăsim incinta și vă dau restul detaliilor afară? O țigară? M-am lăsat acum 3 ani. Îmi pare rău. Adică îmi pare bine, dar îmi pare rău că n-am gumă. Gumă... Nu poate au băieți o țigară. Nu, da. Băieți? Bea și mie o țigară, te rog. Da. Ajută-mă, Doamne, băgată! Ajută-mă, te rog, și te-ai văzut! Nu vă să ajută-mă!
La ce să te jur, că tocmai am rost unul. Măritul meu, mă, dacă te curăț să văște, măcar ne mă întâlnea cu Adi. Putește-te, de unde ai pistolul? Pe ăsta? Sunt gangster. Băi, hai mă, gata, hai, gata, lasă. Pane, lasă pistolul ăla. Eu un mort acum. Tu nu-l vezi. Dar el e acolo și a apucat-o pe Eliza de păr. Și o ține strâns. Și eu nu știu cum să fac să-i descleștez degetele. Lasă mortul să se odihnească. Dar nu mă lasă el pe mine. Și atunci trebuie să-l ucid încă o dată și încă o dată și încă o dată. Tanti Maria, asta chiar nu știu dacă e bună. E mai închisă la culoare? Nu, e aceeași culoare, dar e mai strâmbuță ea așa. Dacă e aceeași culoare, e bună. Tanti Maria, dar știi ce nu înțeleg eu? Tu când spui culoare, la ce te gândești? Nu mă gândesc la nimic. Spun cuvântul ca să-ți fie ție mai ușor. Eu înțeleg lumea după pipăit. Deci putem spune că tu vezi cu degetele. Măi, Mateiaș, măi, dar ce deștept ești tu, măi. Și eu pipăi cu ochii. Pentru că atunci când văd ceva moale, știu că e moale. Fără să-l pipăi, doar văzându-l. Nici nu știu cu cine asemenea așa deștept. Cu Adrian? Ce ai zis? Dacă semăn cu Adrian. Dar de ce spui asta? Doar vreau să știu dacă semăn cu Adrian. Dar de ce mă întrebi pe mine așa ceva, Matei? Pentru că mama nu-mi răspunde niciodată când o întreb. Iar tu nu minți. Măi, Matei, măi. Da, e adevărat. Mie nu-mi place să mint. Dar nici nu pot să vorbesc cu tine despre lucruri pe care ar trebui să le vorbești cu mama ta. Ți-e frică că nu o să mă mai lase să vin aici, nu? Bine, dar măcar hai să facem un pact. Ce pact? Dacă eu te întreb ceva și tu nu poți să-mi răspunzi, spune-mi că nu poți să-mi răspunzi, nu mă minți. Bine, așa o să fac. Unde e cazacul? Nu a venit avocatul cu un mandat de revocare a măsurilor preventive. Păi și-i dat drumul? Nu am avut încă drum, normal că i-am dat drumul. Păi și ce nu mai suna, mă? Dar am crezut că ați aflat. Dar să știți că i-am despărțit așa cum am vorbit noi doi la telefon. Adică ea n-a văzut când a luat avocatul ăla? Nu, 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 că e în camera de anchetă de oră de când am vorbit noi. Măcar atât, mă. Măcar atât. Deci, semăn cu Adrian? Nu pot să-ți răspund la întrebarea asta. Să rămână! Mama, am învățat să aleg vasole de la tanti Maria. Ce tare, bravo! Păi poate tanti Maria mă învață și pe mine rețeta e de fasole, ca să nu mai faci mofturi acasă, că nu e la fel de bună ca aici. Sigur, nu e complicat. Mateiuț, vrei tu să te duci până în grădină să aduci o mână de pătrunjel? Cu rădăcină sau doar cu tulpină? Doar cu tulpină.
de unde știe el atâtea? Și ia farfeca aia din bucătărie să-ți fie mai ușor. Ce multe mai învață Matei aici, la voi. A venit rezultatul de la IML. Este Adrian al nostru. Mâine îl mormântăm din nou. Poate ajungi și tu de data asta. Fănelu, vrei tu să plătești pentru crima lui altul? Zi. Vrei? Ai avut vreodată un client care a plecat fără să plătească și după aia s-a întors cu banii? N-ai avut. Niciodată în viața ta. Îți spun eu. Dacă tu te aștepți acolo să vină cineva cu dreptatea ta în mână și să te scape de aici, te înșeli amarnic, Nelu. E fiecare pe pielea lui. Și cel mai important este prezentul. Că nu știm dacă apucăm mâinile. Nelu. Știi ce vorbesc ăștia pe aici? Ce e, bă, Nela? O boarfă ieftină. Nu-i nicio pierdere că stă acolo închisă în celulă. Oricum moardea iurea pe drumuri. Se ducea când cu ăla, când cu ălalt. Dar eu nu cred asta, Nela. Eu cred că viața ta e importantă. La fel ca viața tuturor. Ai și tu dreptul la libertatea ta și la respectul tău. Eu m-am născut în șelari. În bordel. Mama mea a murit când aveam 5 ani. Și fetele de acolo au fost mamele mele, că nu m-au dat la orfelinat. Eu te cunosc, Nelu. Tu ești ca mamele mele. Ai o inimă ca o pâine mare și rotundă. Dar te păcălești amarnic dacă mergi cu ăștia cu... și nu mergi cu mine, Nelu. Înțelegi?
ascultă de mine. Dacă îmi spui cu cine ai fost în noaptea în cimitir, ne ridicăm amândoi de la masa asta, te iau de mână și te scot pe poarta secției. Ce-ai trăit tu până acum? Ce-ai apucat tu să trăiești? Ne luăm numai umilință, răutate și mizerie. Atât. Nu vrei să rupi foaia asta și să începi una curată și nouă? Tu ești ca mamele mele. Nelu, eu vreau să te ajut. Dar trebuie să mă ajut și tu pe mine. Zi-mi, în noaptea aia în cimitir, erai cu Adriana Luții, nu-i așa? Zi-ne-l-o. În noaptea aia în cimitir, ai fost cu Adriana Luții, nu-i așa? Zi-ne-l-o. Zi-ne-l-o. Zi-mă, zi, că te omor, bă, te omor! Cu mâna mea te omor, bă! Tu înțelegi? Tu înțelegi că nu mai e scăpare? Amprentele tale au fost găsite în mormânt alături de amprentele lui Adriana Nuței. O amprentă durează 6 luni. Anuței e mort de 7 ani. Amprentele lui Anuței s-au găsit lângă amprentele tale, Nelo. Nu mai e nicio scăpare, gata. Nu mai e nicio portiță, înțelegi? Tu înțelegi? Tu înțelegi că nu mai e nicio scăpare, Nelo? Nu mai e nicio portiță! Nelo, înțelegi? Acum te duci și faci rost de mandat de percheziție pentru casa Nuței. Acum am spus! Oh! Domnule avocat, dacă așa vă comportați cu clienții dumneavoastră, să știți că vă concediez. Vă înțeleg starea de iritare, dar nu dumneavoastră sunteți contractantul meu. De ce ai venit așa târziu? Birocrația asta din România, trebuie să dau niște declarații. Nimic important. Auzi, dar de ce nu porți sutien? Dar când am purtat eu sutien? Vezi ce se întâmplă când nu stai pe acasă? Da, Ovi. Cine l-a cerut?
Mersi mult. Îți rămân dator pe viață. Când m-a cerut? Dator pe viață. Vlad răspunde. Michi, răspunde tu. Michi. Vlad, Michi. Aș putea să știu și eu, în calitatea mea de client, unde dracu sunt aici? Cine m-a dat banii să mă scoateți din arest? Un Bob Zăbavă. Cine-i găgiul ăsta? E de la gaze. Bună ziua. Bună. Ați făcut o reclamație? Nu, n-am făcut nicio reclamație. Păi nu e numărul 18? Nu, aici e numărul 7. Da, vă rog să mă iertați, am greșit. Să te ajut. Ok. Rânjești, n-ai? Dacă nu s-o scot eu dinții, ia unul câte unul de să rămâi tu fără zâmbet. Eu în locul dumneavoastră n-aș fi atât de sigur. Vlad, Toteanu a făcut cerere de mandat de percheziție la casa lor tăi. Ți-am spus că mai devreme sau mai târziu o să-i vină ideea genială de a-ți căuta amprentele prin casă. A făcut cerere acum 20 de minute. Mai devreme de 2 ore nu primește mandatul. Probabil că diseară o să ajungă acolo. Trebuie să ieși din casă acum să vorbim. Dacă poți... Tu șești odată. Dacă nu... Doamne, ce bine, nici n-am atins-o. Păi ce faci, domne? Intri chiar așa, nu te asiguri? Șefule, bate, mă omoară, m-am crezut că am pus antreia și am pus manșager. Ce să fac? Iartă-mă, te rog frumos. N-are nimic. Iartă-mă, te rog. Și așa mă omoară, șeful. Ai și tu grijă. O să am grijă, te rog frumos să mă ierți. Și așa mă omoară, șeful. Iartă-mă. Mersi, să trăiești.
Mamă, mamă, să dai peste una de asta. Scoate untul din tine. Deci a sosit și momentul ăsta. Da, a sosit și momentul ăsta. Ai cum să cureți amprentele? Nu e imposibil, atât de repede nu se poate. E imposibil, cu Răzvan și Nea Petre acolo nu. Am amprente în bucătărie, în atelier, în curte. Nu merge, Vlad. Îmi pare rău, e imposibil. Deci tot ce rămâne de făcut este să... Mi-ai zis să-l omor pe Adrian. Dar eu, de fapt, mi-am adus aminte de el. Ce s-a întâmplat când ți-ai adus aminte de el? Mi-am adus aminte și de tot ce i-au făcut. Adrian, anunță-i? Da. Vii cu noi. Ce-i asta? O mai ții minte? Nu poți să fii Vlad într-o zi și în alta, nu. Trebuie să fii Vlad tot timpul. Pentru că viitorul tău e scris acolo, pe fruntea lui Vlad. Ești gata să sari în foc? Vlad. Știți vorba aia? O femeie ideală trebuie să fie bucătăreasă desăvârșită în bucătărie și curvă în pat. Am zis să vedeți și cum gătesc. Poftă mare! Domnul judecător, vă rog eu. Măi, Toteanu, de ce îmi faci tu mie probleme? Tu n-ai văzut că toată presa e cu ochii pe noi? Toteanu, ai învățat la vârsta asta să nu ții informațiile de la televizor? E treaba jurnaliștilor să ia în calcul toate variante. Nici nu trebuia să fiți aici acum. E o anchetă de desfășurare, o acțiune a poliției. Exact voi lipseați pe cuvânt. Ce drept distrugi tu trecutul, prezentul și viitorul familiei mele, a? Vlad, ieși dracule odată de acolo! Dosarul Anuței se închide când spun eu că se închide, nu când spun aia de la știri. Vine Toteanu să găsească amprente. Și asta e soluția ta? Pârjolești ogoarele și otrăvești fântânile? Domnul Anuței! Nu, pleacă-mă! Ce? Maria! Maria, ce ai? Mamă! Vlad! Vlad!